E jupân, da, e jupân, că-i țigan, că e român. Bun, rău sau dilău, nu-i altul ca fratele meu. Din același minereu, frate lângă frate, grapă piatra în șapte, se dau munții la o parte, marea în două se desparte. Frăția adevărată nu poate fi cumpărată, dar ea dușmanul nu latră.